Cum să economisești timp, bani și nervi atunci când îți alegi o mașină de off-road? Vreau să-ți dau 3 sfaturi foarte utile. Sfatul numărul 1. Atunci când îți cumperi o mașină de off-road, fii sigur că o poți folosi și în viața de zi cu zi. Tu și copiii la școală, mergi și la lucru, se duce și soția la mall. Sfatul numărul 2. Înainte să începi modificările, trebuie să te asiguri că este super ok din punct de vedere mecanic. Verifică uleiul în cutie, motor, cutie de transfer, diferențiale, sistem de frânare, sistem de direcție. Sfatul numărul 3. Fă modificările de off-road în ordinea corectă. Anvelope, troliu, kit de înălțare și apoi alte avioane care îți trec prin cap. Sunt Ștefan de la Offroad România și dacă ești pasionat de off-road, urmărește-ne în continuare.